Salut, sunt Bogdan Cazacincu, sunt artist vizual și muralist. Activez în zona asta de abstract și figurativ. Am început cu pictura bisericească timp de 8 ani de zile. După am renunțat la pictura bisericească și m-am apucat de pictura pe pânză, dar în concomitent activez și în domeniul de artă stradală. Am încercat să redau orașului ceea ce reprezintă cu adevărat, după părerea mea. Îi avem în spate pe Caragiale, Toma Caragiu și Nikita Stănescu. Aici am încercat să fac un mix. Eu, venind din zona de abstract, am încercat să combin atât abstractul cât și figurativul într-o lucrare complexă, cum este pe perete. E o provocare și pentru mine, pentru că până acum n-am mai combinat cele două tehnici. Acum rămâne de văzut finalul, ce va ieși și dacă lumea va fi încântată și destul de receptivă la mesajul pe care vreau să-l transmit publicului. Mi se pare relevant să realizez niște personalități care au un impact în societate, mai ales pentru oraș, și sper ca oamenii să găsească o motivație în plus, să se autodepășească, să creadă în ceea ce fac ei cu adevărat și în pasiunile lor. Am fost la câteva festivaluri din țară, le număr pe degetele de la o mână, dar în niciun caz nu se compară cu organizarea festivalului Artown. O organizare super care ajută atât artiștii să lucreze relaxat, să poată să facă lucrările. Ca artist ai nevoie de liniște, de odihnă în primul rând și să fie totul bine organizat. Cu siguranță voi veni și la anul, dacă mă vor accepta. Mă bucur pentru că reușesc să aduc în fața publicului din orașul Ploiești niște imagini care sunt reprezentative pentru ei și îmi doresc ca cât mai mult să se regăsească în ceea ce am făcut.